principali, Consiliul Județean Cluj și Direcția de Sport a Județului Cluj, partener principal media Antena 1 Cluj și Radio Impuls, partener media Autobusiness Zile și Nopți, Alfa TV, One TV și revista Wow, parteneri Techart Service, se mai zice la PETI, Spitalul Militar Cluj și Asociația Sportivă Alfa Amore. Suntem gata, hai! Dăm drumul, prima cursă! O să dai puțin mai tare microfonul, te rog. Și benzină? Și benzină.